episod! Astăzi vom sta pe aici pe la Hurghada Shopping Center. Ia uitați, avem aici o grămadă de claxoane, taxiuri diverse. Hai că o să ne distrăm. Hai să vedem ce găsim de cumpărat pe aici și cum arată orașul. Păi acolo e Hurghada Marina, așa. Suntem în Hurghada pentru că astăzi este o zi mai răcoroasă. Deși noi am venit la mare, azi dimineață erau doar 20 de grade, așa că n-am putut să ne băgăm în apa piscinei și am decis să mergem să ne plimbăm. Prima dată am încercat să mergem la un parc mini Egipt. Am fost până acolo și de fapt era o țeapă, pentru că ne-au cerut 20 de euro de persoană. Hai să fim serioși, nici în România nu dăm nicăieri 20 de euro undeva. Sephora s-a supărat foarte tare pentru că ea își dorea foarte mult să meargă la piscină, dar n-avea cum să se bage în apă dimineața, că era frig. Așa e și în Egipt, aici. În Egipt? Strada, în Cairo. Da, ce ți se pare urât aici? E chiar frumos. Uite, $3 o șapcă. De fapt îi dăm 30 de gâpuri, adică un leu. Hello! Hai că deja încercă tot să ne abordeze. No, thank you. Uite ce părața de la cuzinuți verde, așa? Nu, frate, Hai să vă mai arătăm. Acum mergem la un magazin de fructe să-și ia Carol ceva. Uite acolo e de Nu, el a văzut unul cu multe din alea. Sephora, trebuie să-ți iei rochie egipteană de aici. Uite din aia așa albastră, îți place? Ne arăți tu de care vrei, cu un zinut sau cu un păianjen? Cu ce vrei? Ce să fie, rochie? Vreau să-i luăm și Sephora o rochie egipteană și alege ea. Haide să mergem la fructe să vă luați. Hala, nu dă. Acolo e. Mă așteptam să fie mult mai rău pe aici, dar de fapt este foarte bine. Nu este murdar. E acolo. Unde, mami? Încolo erau fructele. Aici. Ce vrei de aici? Nu da. De aici? Unde erau fructele? Hai la fructe dacă ați văzut unde sunt. Carol vrea să luăm de la bodega aia, dar n-arată prea igienic. Dar n-are fructe. Uite, și mijloacele lor de transport, intră vreo 20 într-un de ăla. Într-un maxi-taxi. Ne-am oprit un pic aici să ne luăm cât un suculeț. N-arată foarte apetisant, dar cred că sucul e bun, nu? Ne-a pus și muzică de fundal, uitați și pe tati cum stă relaxat. Lui îi place aici în Egipt, este țara lui preferată. Sephora, ce poți să ne zici? Mai ești cât o muscă? Sephora e VIP? Domnul Carol, ne puteți zice ceva? Ne-am așezat aici la o terasă de lux. Ia uitați cum arată masa asta. Ea arată cât praf e. Deci efectiv sunt pline de praf. Dar stai să vă arătăm view-ul. View-ul este de nota 10, ia uitați. Niște clădiri dărăpânate. E și un câine care doarme sub niște mașini. Niște muște. Și uite, din bețele astea o să-i facă lui tati un gasap. Bine, nu din astea care au stat în soare, ci unele asemănătoare. Mai murdare un pic. Mai murdare un pic, probabil care au fost de ieri. Ei nu au probleme cu stomacul, dar eu nu mi-am luat suc, că mi-e frică să beau de aici. Au venit și sucurile, așteptăm și părerile. Cum e Carol? Bun. Natural. Cum e tati? Cum e Sephora? Bun. Și acum să vă zicem și prețurile. Sucul ăsta verde, gasapul, este 20 de EGP, adică aproximativ 2 lei. Și ăsta de portocale este 30 de EGP, adică 3 lei. Acum am ajuns la Hurghada Marina și cred că aici este și piața de pește sau oricum portul, nu știu ce este exact.
Vedem acum. Și aici a fost un scanner. Peste tot în Egipt, unde te duci, inclusiv în hotel, trebuie să fii scanat. Nu cred că este piața de pește. Nu știu ce este aici. Pe aici seamănă cu Cipru. Acolo, la Limassol. Dar prețurile sunt comparabile cu România. Aici sunt prețuri extrem de mari. 56 de lei o porție de mâncare, 12 lei o bere. Păi da, da. Pentru străini alestea sunt prețuri mici. Da, dar nu în Egipt. Ar trebui să fie mai ieftin. Uite ce frumos. Dacă știi că astea sunt pentru ei prețuri de vreo 5 ori mai mari decât normal, se pare mult, dar pentru străini oricum nu e preț mic. Da, da, eu am venit în Egipt să fie preț mic, nu să fie preț pentru străini. Uite, poți să-ți cumperi palmier de aici. Cactus palmier, ai mai văzut așa? Uite aici ce frumos. Nu, dar nu poți să iei acasă. Nu poți să iei acasă, da.